El acesta va fi primul episod cu voce. Avem și aici 3 oameni, niște nesimțiți. Hai, spuneți voi o vorbă. Okay. Salut, sunt Ștefan. Salut, eu sunt Alin. Salut, eu sunt Ianis. Ia-te auziți ăștia 3. Iar acum putem începe. Haide. Împreună cu Radu, prietenul nostru, facem un episod. Pentru că n-avem ce face. Plictiseală mare. Exact. Îmi pare rău că video-ul s-ar putea să aibă calitate de rahat, dar asta nu contează. Dacă vedeți să vedeți celelalte episoade ale lui Radu, intrați pe pagina lui. Dați Radu... un like și subscribe. Da. Dacă aș vrea un subscribe, ar fi bine măcar. Dar hei, măcar am 3 views-uri la un episod, deci... Cine știe... Chestia este să te joci, de-aia faci videoclipul. Așa că vă rugăm să dați un like sau un subscribe. De fapt nu una sau aia sau aia, mai degrabă dați-le pe amândouă. Ai de piatra. Ah, firea. Yay, slow da. O să vă anunțăm în episodul ăsta că o să mai facem un episod peste aproximativ câtva timp în Minecraft. Tot pe pagina lui Radu, intrați acolo și vedeți noul episod. Da. Oh, nu, mașină. Ah, ok, e bine. Ar fi trebuie să sar acolo. Repet, este primul videoclip, nu Radu? Care vorbim? Da. Și... Da. Facem videoclipul vorbind. Pentru că e primul. Da. Da, o plictiseală mare. Da. Iar acesta, probabil că canalul se va baza mai mult pe episod de Faily Breaks. Sau nu știu, depinde, scrieți în comentarii dacă vrei și alte jocuri. Depinde Minecraft, Faily Brains, intrați pe pagina lui Radu și vedeți mai multe jocuri. Lăsați comentarii Da. și vom filma. Dacă sunt jocurile preferate voastre cu aventură, să ne spuneți, noi le instalăm, ne jucăm și le punem pe pagina lui Radu. Apoi dumneavoastră scrieți în comentarii dacă vreți și vă place, dați un like sau un subscribe. S-ar putea să fie foarte rar să fim toți aici. Da, nu chiar o să fim mereu, dar o să fim pentru acest videoclip și pentru videoclipul de Minecraft. Da. Va fi un episod mai special. Acum prietenul nostru pare că a rămas mut cât de cât. Doar că noi încercăm să facem să vorbească. Uite, vedeți, așa se face, nu o să vorbească, le enervezi și sigur o spun ceva. Da, o să le enerveze, apoi începe să râdă în 3, 2, 1. Acum cred că Nu se pare că n-a mers. Ba da, cred că s-au de ceva acolo. Da, râde, dar tot mut e. Ai de viața mea, mă. Prietenul nostru Alin zâmbește și tot așa. Dacă am putea face un high score ar fi perfect. Bine, fă un new score, să vedem cât de mult poți să faci. Și ce să zic, mă? Ce să zic, mă? Păi... Nu știu. Dar aici e o săritură. Da, și ai luat. Ca să vă explic cam cum vor fi episoadele, vom folosi câte o mașină în fiecare episod și după aia la final o să deschidem o cutie ca să ne pice altă mașină pe care s-ar putea să folosim în episodul următor. Da, exact. Dacă aveți acest joc, ne puneți în comentarii ce mașină doriți, nu alegem mașina, facem videoclipul și postăm pe pagina lui Radu, ok? Pare că sună un telefon. Yeah. Da. Da. Bine, pa. Nu acum, că acum avem suntem armură la Alin și s-a dus să o ia pe mama lui și gata.
Am. Firea vrea să vezi direct podul ăla. Bun. Cred că ne apropiem deja de un high score. Sper să facem ceva. Să vă spun ceva despre jocuri. Nu vă jucați jocuri baguite, să dați cu hacker sau mai multe chestii din aceștia. Să nu aveți hack, că nu e tare, să știți. Bă, nu băga de-astea, că eu l-am arătat cum să face, cum să cuiești. Deci... Bă, nene, mă, ce-ai făcut? Acum se aude cum acești oameni se ceartă din cauza că spun cuvinte greșite și m-am dus. Da, s-a dus. Mamă, mă tărăsc de sos. Firea. Zici că ești un vierme nebun. Și new best. Bun. Avem niște bănuți, și achievement. Pro driver. Frumos. Iar acum hai să facem a doua tură. Și vedem ce se întâmplă. Hai să facem un first person? Nu. Nu. Stai, ce? Ne-am băguit, mi se vede corpul. Exact. Ok, ne-am băguit caracterul. Asta nu contează, mai bine nu jucăm third. Ok, aia a fost foarte aproape. Deci e tot în slow motion. Am luat scutul. Sparit tot mașinile. Băi. Pare că am rămas muți din acel motiv că nu știm ce să mai vorbim. Ei. Despre jocuri n-am mai plictisit să vorbim, altceva habar n-avem. Dacă vreți să facem un videoclip în care să vorbim, ne scrieți în comentariul de acest videoclip care îl facem acum și vedeți ce să vorbim. Mai exact ne dați un subiect, nu? Da. Dar sperăm să nu fie un subiect foarte, foarte stupid. Da. Cum ar fi cum să prăjești un cremuște și apoi să... Așa, nu pot să zic, în fine, o să scriu eu cum ar fi, poate Radu. Depinde, nu vreau să apar chestii chiar foarte... Nașpa și să vorbim chestii care n-au rost, așa că ceva interesant. Mai mult dacă puteți despre jocuri. Da. Dacă vreți să încerc să fac și videouri pe PC, lăsați în comentarii, pentru că am un PC foarte bun de gaming și am și destul de jocuri, deci de ce nu? Exact, GTA 5, FIFA. Nu, n-am FIFA. GTA 5 online nu se poate să filmez pentru că Rockstar m-a banat permanent fără niciun motiv. Dar, hei, poate single player. Se pare că acești oameni se plictisesc pentru că stăm prea mult în mașină fără să facem nimic. Da, videoclipul ăsta mi-a venit în minte acum și gata. Iar acum pun unul dintre ei și șutește să nu mai zice nimic. Așa că te... Adică ăla. Eu i-am luat bănuțul. O firat trenul. Și a fost trenul. Nu, te lovi, nu te lovi. Iar acum zburăm. Yay! Am căzut. Yay! Bun, acum voi tăia pe filmare și ne vedem în câteva momente.